E marți, înseamnă că avem audiență în direct. Bună seara, domnule primar Călin Bibarț. Bună seara. Să trăiți numai bine. Avem număr de telefon la care puteți intra în direct alături noi aici. Nu, ascultătorii și telespectatorii noștri, pentru că suntem live pe la Strada TV și Joy FM și avem numărul 0357431431, număr cu tarif normal, sau puteți să ne scrieți mesaj în streamul de live. Și acum vine momentul în care eu trebuie să-mi torn cenușă în cap, pentru că săptămâna trecută a fost o problemă tehnică prin care eu n-am putut citi un mesaj al unui cetățean care s-a revoltat. Am vorbit la telefon, mi-am cerut scuze și am spus că citesc săptămâna asta. N-avem ce să facem. Ați învățat să citiți între timp. Da, ne da, bucurăm. Da, ai carte, ai parte. N-ai carte, ai... Carte de citit, nu de joc. Sigur, sigur. Deci tronful. Butonoi Adrian, îi spun bună seara și îmi cer scuze încă o dată. Bună seara, am o întrebare pentru domnul primar. Dacă legea salarizării va fi promulgată de președintele Iohannis, cum poate el, în calitate de primar, să nu le mărească? Este cineva mai presus de lege? Probabil referitor la salariile din primărie. Nu este mai presus de lege. Legea este un drept, într-adevăr, dar pentru asta trebuie să avem și alocare bugetară. Eu am spus și momentul în care am anunțat a fost chiar momentul în care, printr-o ședință de Consiliu, s-au mai luat bani din bugetul total de salarizare al primăriei, al filarmonicii, al teatrului, altor instituții care sunt bugetate de primărie, pentru a da bani la spital. S-am alocat 5 milioane de lei pentru spitalul județean, prin Consiliul județean. Și degeaba ai un drept dacă nu există alocare bugetară. Așa deci, că am spus simplu, în acest moment am spus nu există alocare bugetară pentru așa ceva, am redus din plapuma bugetară și ar fi culmea să măresc, deși la, să fim sinceri, pentru primar, viceprimar și indirect pentru consilier local ca au procent din salariul primarului, pe un total buget cum este a unui municipiu, unui oraș mare, e insignifiant dacă o iei așa, 0,000 nu știu cât, dar nu este moral corect. Deci simbolul nu este corect. Simbolistic. Și atunci era culmea pe de o parte din să tai de la salarizare și pe de altă parte cu o altă mână să măresc la salarizare pentru trei șefi. Eu am mai spus odată când aveam momente mai grele și stăteam mai rău cu banii și ăsta, că dacă e să ajungem între a plăti o lucrare de investiții și nu avea suficient bani de salarii, am spus plătim lucrări, investiții, plătim salariile începând de jos în sus și rămâne primarul sau și viceprimarii poate câteva zile fără salariu întreg sau deloc. Nu că ne dorim așa ceva. Și o spun pentru că am lucrat înainte de primărie în alte domenii în care eram pe autofinanțare, în care banii nu vin de undeva virtual. Trebuie făcuți. Și trebuie, și dacă nu aveam bani în cont, aveam 100 de drepturi pe hârtie. Știți? Dar avem telefon și haideți să... Da, și răspundem, pentru că după aceea răspundem la mesaje. Spunem bună seara, vă ascultăm, sunteți în direct alături de noi. Cu cine vorbim? Bună seara! Bună seara! M-auziți? Vă auzim, ascultați-ne la telefon, e cel mai simplu așa, da, nu la radio. Da, pe speaker, poate de asta auziți. Da, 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 puneți la ureche, mai dați radio mai încet și atunci ne auziți. N-am radio, eram la pe alt telefon. Mă numesc Covaș Dără Constantin, locuiesc pe strada Tărafului, bloc 8, apartamentul 3, na, să zici apartamentul, nu-l mai spun. Nu, și am, okay. Am o mică situație. Mică problemă cu vecinii de dedesubt sub mine. Tot suspine că la mine la 10-11 noaptea este muzică și televizorul dat tare și noi, eu nu am boxe în casă, nu am, într-adevăr, televizorul merge puțin mai tare, dar doar până la orele maxim 12, că mă trezesc dimineața să merg la lucru, știți? Vă cred, așa să mă trezesc. Și am și trei copii, așa am un copil de 3 luni de zile. Să vă trăiască cu sănătate. Un copil de 5 ani și unul de 4 ani. Și... Nu mai știu ce să fac. A venit poliția locală la 1:30 noaptea la mine la ușă ca să-mi spună că are sesizare, că la noi e gălăgie. Și am spus, uitați, este gălăgie la noi. Nu, au confirmat și ei, dar nu odată mi-a venit acum 2 zile la 12:30 iară. Deci mi-a venit într-o săptămână de vreo 3-4, de vreo 6 ori, stau doar de o lună de zile aici. Și deja mă simt agresat, mă simt, nu știu. Nu mai știu ce să fac. Îmi vine să mă mut pe chirie, dar vă dați seama da, că cheltuielile mari. Până acum a stat pe chirie, dar nu... Da. Haideți, să le luăm... Nu știu cum pot... Cum le puteți... Să le luăm cu calm. La poliție, aseară la poliție să dau să fac o plângere. A spus că n-are cine să-mi facă plângerea, că nu-i sectorist aici, că nu știu ce... Ok, eu să vorbesc, ei să noteze am și... Am rugat frumos ca să... Nu știu, să-mi facă un termen ca să pot să fac o plângere, să ăsta. Am zis că vin la camera 5 să facem altfel. La primărie, lăsați-ne un dar număr. Dar nu am când.
Vă rog, atenție. V-am înțeles. Numai că mergeți la servici. La benzinărie, de la 6 dimineața până la 6 seara, și soția are 3 copii. Cum să se deplasează cu 3 copii? Sigur, mă ascultați că eu nu trebuie să mă mai convingeți. O să vă rog frumos să-mi lăsați numărul în regie la doamna, ca să nu-l dăm în direct. Și vă contactăm noi telefonic cineva de la mine, mâine, poimâine și stabilim... A fost și primăria la noi de vreo 3 ori, a fost și a văzut că suntem oameni am curați, înțeles. Regulă. Credeți-mă, o să vă sunăm mâine și găsim o soluție împreună fără să vă tot deplasați dumneavoastră, bine? Deci, problema este de la apartamentul 22. Asta o să explicați mâine pe telefon. Când o să puteți vorbi. Nu pot să ajung personal, doar telefonul. Am înțeles, de-aia v-am spus să-mi dați telefon. Pe dumneavoastră și închideți la camera 5 la ora 3. Nu, la 4, nu sunt zile când este deschis și după ora 3. Stați da, joi da. Este. Dar atenție, de-aia vreau să vă ajut. N-are rost să continuăm, că m-ați convins, nu trebuie să-mi duceți argumente suplimentare. Lăsați-mi numărul doamnei în regie și mâine vă sună cineva și vedem cum vă putem ajuta, bine? Vă mulțumesc din vă rog frumos. Seară bună. Rămâneți pe fir, nu închideți telefonul, colega noastră Janina numărul de telefon. Sănătate, în continuare puteți intra în direct alături de noi 0357431431, număr cu tarif normal. Până atunci, mesaj care a venit pe promoul pe care l-am făcut în după amiaza aceasta, Daily Elena, este adevărat că și CET Arad va fi pusă pe butuș, ce vor face cetățenii care nu au centrale pe gaz sau alt mijloc pentru încălzirea locuințelor? Cine a aprobat ca Micălaca, zona 500, să se planteze antene pe 5 blocuri care sunt pe o suprafață de nici un kilometru pătrat? Ce spune legea? La ce distanță de oraș se pot monta antene? PS, pe unele din aceste blocuri sunt chiar 2-3 antene. Cred că avem dreptul la sănătate care este încălcată prin amplasare. Bun, ok, două teme. Doamna este în două erori. Una antenistică și una de cetistică. Cetistică. Deci CET-ul nu e vorba de pus pe butuci, CET-ul mare de afară de care au auzit discutându-se și în presă și ăsta a fost în insolvență din 2018 cu datorii foarte mari și a intrat în procedura de faliment. De mai mult timp și în alte ieri, dar cu siguranță, ca să nu merg mult în urmă, iarna trecută, care a fost o iarnă totuși deloc simplă prin prisma prețurilor la gaz, energie și toate necazurile care sunt, a fost cuplat orașul la centrala mică, cea de la piciorul podului, pasajului spre Micălaca și ne-am descurcat cu ea. Același lucru probabil că îl vom face și în iarna aceasta, indiferent nefiind condiționați de soarta spre care merge CET-ul mare de afară. Dacă la un moment dat, cum să zic, se aliniază stelele și acolo, vine un investitor, reface și va porni pentru că el va trebui să dea energie electrică, să-și producă energie electrică și atunci are și apă caldă, vom avea și sursa aceea. Dacă nu, noi am depus acum o cerere de finanțare de 120 de milioane de euro să ne retehnologizăm CET-ul mic și să avem o siguranță. Prin urmare, informația e greșită. Referitor la antene, nu este nicio lege care să spună că trebuie să fie în afara orașului, o asigur. Iar cei care și-au hotărât să se pună antenele pe respectivele blocuri, sunt oamenii din acele blocuri, asociațiile de proprietari de acolo, care au închiriat probabil firmelor de telefonie mobilă și primezi niște bani pentru asta cu măsurători legale că nu afectează sănătatea cuiva. M-am oprit. Apropo, telefonie mobilă, că avem telefon. Spunem bună seara, vă ascultăm, cum vă numiți? Alo, bună seara. Bună seara. Bună, domnul primar, toată stima și tot respectul, Dumnezeu să vă binecuvânteze. Și pe dumneavoastră și pe toți arădenii și toți români. Dacă primiți un om creștin, om pocăit printre dumneavoastră. Am mai mulți printre, prin jurul meu. M-aș bucura și să dea Domnul să ne pocăim toți, că pătăți ne primește Domnul Iisus la el. Corect. Aș avea, dacă se poate, un răspuns din partea dumneavoastră, că sunteți primarul Aradului. Și da, sunt. Suntem în tot ce face. Vă rog. Am un dar din 2018 pe lista de așteptări pentru apartament social. Da. De curând de două săptămâni am născut soția. Mai am o fetiță de 8 anișori. Și anul trecut v-am sunat, la fel. Da. De curând a născut soția, am doi copilași. Astăzi am dus adeverințele, devenit să lucrez de 2 ani consecutiv. Soția la fel. Petița e la școală, am vârsta de 36 de ani, suntem tine. Mulți ani cu sănătate și dumneavoastră să trăiască și copiii. Și dumneavoastră la fel și vă urmărim și vedem pe Facebook. Dacă îmi permite să vă spun puțin doar atât și îmi cer iertare. Și dumneavoastră când ați fost tânăr, ați căutat ca să vă faceți o căsuță pentru copilași și dumneavoastră și noi încercăm la fel. Lucrăm, nu suntem oameni care să nu ne placă lucru.
lucrăm, am dus la reverință chiar la doamna Diana. Tot așteptăm, tot așteptăm. Am peste 60 și ceva de puncte, punctajul, domnul Bibar. Ok. Gândiți-vă și dumneavoastră că am un copilaj de 2 săptămâni. Am înțeles. Nu stau nici la tata, nici la socru. Foarte că bine. Vă spun sincer că mă cunoaște și ne știm, toată lumea în Arad, că în Arad ne cunoaștem cam unii pe alții. Așa e. În Arad nimic. Și stăm, cum apucăm, nu mi-am permis să-mi iau o chirie, că chiriile scumpe. Bun, întrebarea este, în anii care au trecut de când ați depus prima dată dosarul, au fost alții cu punctaj mai mare sau ați avut probleme la dosar? Nu am avut niciun fel de probleme, puteți bun, să o sunați doar... chiar mâine pe doamna Diana. Bine, o să o sun pe doamna chiar Diana. Chiar v-aș ruga foarte frumos, am... Nu. Nu e o problemă. Am peste 60. Nu asta e problema. Deci am văzut că mă pregăteam să vă spun, dar am văzut că sunteți informat. Probabil v-au sunat ai noștri de la fond locativ. Nu, nu ne-a sunat nimeni, domnul primar. Noi ne interesăm în fiecare... Nu, foarte bun, interes. Că noi acum facem un fel de propagandă să vină să-și completeze dosarele, pentru că refacem din nou clasamentul acum. Poate că mai câștigați niște puncte, dacă mai este un copil, mai ia locurile de muncă. Păi da. Am 2 copii, domnul primar, să vă trăiască. Mă mulțumesc. Chiar am dus la camera 5 astăzi toate actele care mi-au cerut și adeverință de venit de când lucrez. Uite, ca să fim siguri că nu e vreo problemă, o să vă rog și pe dumneavoastră să-mi lăsați numărul de telefon și vă va suna numărul cineva. Numărul de dosar vă pot da. Nu, direct. Vă rog, în regie o să lăsați numărul de telefon. O consilieră de-a mea vă sună pe dumneavoastră, ia legătura cu doamna Diana, dacă e cazul, bănuiesc vă rog despre cine e vorba de acolo, de la fond locativ, nu e o problemă. Singurul lucru pe care noi nu-l putem face, și o să vedeți și dumneavoastră clasamentul, dacă sunt alte familii cu punctaj mai mare, eu nu pot din pic să-i spun dumneata primești, dumneata nu primești. Ele se pun pe clasament, în ordinea punctajului, se poate verifica și din câte le avem încercăm să ajutăm cât mai multă lume. Nici o problemă, domnul primar, aș vrea să vă rog câteva secunde, cronometra 5 secunde, chiar dacă o să primesc, oricum să primesc, vă spun în numele Domnului Iisus, eu cu mânuțele mele mi-l tincuiesc, mi-l zugrăvesc, că sunt gospodar, îmi place să fiu gospodar. Am înțeles asta. Na. Oriunde să primesc, numai să primesc, am și unde, sta, cu copilașii mei, domnul bine, primar. Bine, na. Bine. Multă, bine. Multă sănătate și să ne vedem Dumnezeu cu bine. Să lăsați-mi numărul, vă rog, în regie. Bun, bine, rămâneți bine. La telefon. Colega noastră va prelua numărul dumneavoastră și așa mai departe. Noi avem număr în continuare disponibil pentru a intra în direct, 0357431431, număr cu tarif normal. Întâlniri cu cetățeni de data aceasta, strada Iustin Marșiu, ieri seara, constatări, adică reproșuri, bușteni. Regrete, bușteni lângă speranță. Dar nu, eu mențin parcursul, încerc, așa cum am anunțat, să mai recuperez de acum 2-3 ani în care era, am avut pandemie și n-aveam voie să ne întâlnim om cu om, să dăm mâna cu oamenii, să ne îmbrățișăm. Încerc să iau pulsul orașului, merg în general, am mers în quartale de blocuri unde sunt probleme de rezolvat, mai ales știți că a fost așa foarte vizibil, s-a făcut regenerare urbană în foarte multe locuri și avem în unele puncte scăpate, nu s-a făcut și oamenii normal că au un sentiment de frustrare, cred că au fost abandonați, de ce n-au fost în proiectul ăla, nici nu mai contează. Haideți să vedeți ce putem face acum. Dacă în perioada de primăvară spre vară și în vară spre toamnă, m-am dus acolo unde am știut că peste câteva săptămâni deja acționăm, adică puneam afișele de 2 săptămâni, 3 săptămâni, demolarea garajelor, venea după aceea să facă și am avut Peneș Curcanu aici pe Poietului, în mai multe locuri în care am făcut acest lucru și deja sunt lucrările finalizate sau aproape de finalizare. Acum am trecut în etapa în care mergem cu promisiunea spre primăvară, vară, anul viitor. Nu e cea mai confortabilă pentru mine, că îmi place să promit și să se întâmple, dar suntem cu toții conștienți că acum vine sezonul rece, nu facem decât să dărâmăm niște garaje și să rămână un întreg șantier acolo și de comun acord cu oamenii împingem, să spunem, proiecția lucrului pe martie, aprilie, cel mai repede anul viitor. Dacă cumva în respectivele zone o să verificăm, avem și acel proiect cu 5 puncte termice la care deja se lucrează în câteva locuri în oraș, ați văzut să se schimbe rețelele de termoficare, atunci vom începe acolo. Cu prima asta terminăm dată. Până... Cam cert în fiecare zi cu firma, cu siguranță nu vor rămâne descoperite. Chiar dacă nu vom... În unele situații va fi lucrarea finalizată, vorbesc din punct de vedere a rețelei, și astupată cu piatră și asta, dar nu turnăm încă asfaltul, numai bine se mai lasă și refacem asfaltul în primăvară. Dacă în unele situații chiar nu s-a terminat și ăsta, acolo, să spunem așa, în ghilimele, improvizăm, pentru că vom da drumul la presiune în rețele, acoperim tot fără asfalt și în primăvară continuăm. Și în anelte părți vom începe să spargem în primăvară după ce se oprește căldura și să...
să le facem. Nu putea nimeni să estimeze, chiar suntem în situații în care avem parcări noi și pe câte un capăt spargem, dar e o finanțare europeană, am prins niște bani europeni, am câștigat și e păcat să nu-i folosim. Bun, avem telefon. Încă un telefon. Bună seara, vă ascultăm, sunteți în direct. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Tot eu sunt Covaș Dorel Constantin. N-am o mică problemă de pe strada tarafului. Am vorbit adineori. Da. N-am o mică problemă. Vă rog frumos să... Nu știu cum s-a rezolvat, dar foarte gunoaie aici, așa la unde se țin gunoaiele. Pe jos, peste tot. Eu n-am mai văzut în viața mea așa ceva, credeți-mă. Vă referiți la zona în care sunt tomberoanele pe tarafului? Pe tarafului, da, dar nu sunt tomberoanele pe lângă, pe jos și pe tot. Acum nu le-am dus noi la primărie să le, să le arunc. Înțeleg, am montat o cameră undeva și care aruncă pe lângă, merg la el acasă pe așa e, vă mulțumesc pentru indicații, dar nu, vă cred, știm și noi lucrul acesta, dar... Deci, așa nu am mai văzut, niciunde, nicio zonă. Dacă îmi permiteți să vă dau un răspuns, eu sunt un bun ascultător, vă ascult-o pe dumneavoastră, dar eu știu problema, că mai avem și în alte situații, lucrurile se vor rezolva, dar va dura puțin etapizat, pentru că din toamna aceasta începem un proiect în fiecare an, în anumite, luăm cartierele la rând, vom duce, hai să folosesc termenul, tomberoane cu cartelă, deci nu vor mai avea acces la ele decât cei care... Știu că în Germania așa... Ocazie, dar tot nu ne rezolvă, iar vorbiți numai dumneavoastră, tot nu ne rezolvă 100% problema, pentru că ne vom trezi cu unii care să le lase pe lângă ele. Și atunci conceptul va fi și cu camere de filmat și să vedem cine sunt și cum sunt. Dar asta va dura probabil vreo 3 ani până va fi tot orașul. Da, domnul primar, dar poate să vină, nu știu, de două salubritatea sau, nu știu, reprimul, ca să le curețe, să le... Știți? Asta știu, dar ei, să nu credeți, sunt o firmă privată și își maximizează cheltuielile, minimizează cheltuielile. Nu-și permit, au, mașinile sunt împărțite pe trasee și pe zone cu o frecvență stabilită și nu vine de fiecare dată așa cum am vrea. Dar haideți să fim un pic calmi și le rezolvăm pe rând. Pe rând. Cu stimă. Seară bună. Seară bună. De săptămâna viitoare, dacă era să spun constructorul, e semiconstructor, că le-și amplasează, ci furnizorul de la care am achiziționat prin licitație primele baterii cu așa ce, baterii nu de telefon. Sunt mai multe pe culori, tomberoane, cum le spun eu, dacă vreți, recipiente. Bidoane. Bidoane, cum doriți. Nu avem o problemă de exprimare, ca să înțeleagă oricuna. Și vom începe cu cartierul Alfa și anul viitor. Așa, avem o promisiune că pe bani europeni, dar face licitația Ministerul Mediului, vom primi până la 200, zic eu. Eu sper să fie 200, cu care mai rezolvăm un cartier mare, cum ar fi Vlaicu. Dau exemplu acum așa, că nu vrem să le facem pestrițe, nu, un cartier să fie de mai multe feluri. Bun, număr de telefon ca să intrați în direct, 0357431431. Începem să citim și mesaje care ne vin în direct. Bună seara și să trăiți toată lumea, centralizăm, vă mulțumim, vă urăm la fel toate cele bune pentru toți cei care ne-au scris. Adriana Nicoleta Botezatu, bună seara, am făcut nenumărate cereri pentru iluminarea străzii Ardealului, cea cu stadionul de fotbal. Au venit, au montat două becuri pe doi stâlpi, dar iluminatul tot nu funcționează. Câte cereri trebuie trimise primăriei pentru a face lumină și pe strada noastră la doi stâlpi, ne întreabă doamna. Uite, îmi notez, are dreptate, sunt surprins. Eu, de exemplu, organizatoric, să mă înțelegeți, în fiecare luni dimineața am ședință operativă cu directorii din primărie, cu firmele, cu Elba, care e cu iluminatul, cu alea, la rând. N-am știut speța. Cei de la Elba, de exemplu, mi-au spus, eu întreb, aveți întreruperi undeva în oraș, aveți urcare, trebuie să fie. Nu avem, funcționează. Na, am luat-o de bună. O să verificăm și dăm să se refacă. Petrile, mulțumesc frumos! Ciprian și Eunice, Aradu este praf, domnule primar, uitați-vă ce s-a făcut în Oradea, suntem orașe de frontieră. No, știu că asta nu vă prea place. Nu, nu că nu-mi place. Două lucruri nu-mi plac și vreau să fiu înțeles și o să le repet și o să le repet până... Unu, să nu folosim termeni atât de radicali. Am spus, Aradu e praf. Asta cred că n-ați fost în alte orașe prin România, municipii, reședințe de județ. Mergeți în sectoare din capitală, din București și atunci trageți o concluzie. Apoi, comparația cu Oradea. Sunt perfect de acord, pe anumite domenii putem să ne comparăm cu Oradea și sunt în fața noastră, în altele sunt în spatele nostru. Dar eu, ca primar,
vă rog frumos, nu-mi cereți o comparație cum arată Oradea astăzi după 4 mandate a unui primar acolo și mă comparați pe mine cu el după 2 ani, după jumate de mandat. Dacă e să nu comparăm mere cu pere. Așa e corect, nu că vreau să mă scuz. Și am mai prins și în ăștia 2 ani, pandemie, război, criză energetică, criză economică. Să fim serioși. Da, sunt și eu de acord să dau, nu după 4 mandate, după 2, dacă ajută Dumnezeu. Să vedem cum arată Aradul atunci și atunci să comparăm. Altfel, nu e o comparație corectă. E cum ai compara România cu, nu știu, ziceți dumneavoastră, un oraș din Occident. Nu știu. Sau un oraș, mă scuzați, o țară, cu Elveția, na. Elveția totuși. Care acolo n-a avut război. Sau cu alta. Deci poveste, nu e corect așa. Nu spun că nu are lucruri bune Oradea, ferească, sau că nu le recunosc, sau că nu mă inspir câteodată de acolo, din experiența altora sau din alte părți. Da. Bun, mergem mai departe cu mesaje. Vă amintesc că pot exista probleme tehnice sau situații, cum le spunem noi, în așa fel încât să nu-mi apară pe streamul de live mesajele dumneavoastră, nu vă supărați. Vrea să se scoată. Să le retrimiteți, da, sau nu, dacă vrea. Nu merge nicicum, sunați-ne. Dacă nu, sigur, vorbim după emisiune și le citim săptămâna viitoare. Asta e. Emanuel Sabo, vă salut. Pistă de biciclete care vine din Vladimirescu spre Arad. Se întrerupe brusc la linia de care ferată din spate de la Jumbo. Întrebarea, da, s-ar putea prelungi pe lângă linia de tren până Micalaca? Mulțumesc! Juridic și practic se poate. În primul rând, juridic, trebuie să existe o asociere între cele două ATE-uri când e vorba să faci aceeași pistă din aceiași bani în ambele locuri. Nu e cazul aici, pentru că Vladimirescu a venit cu ea până la limita de localitate, la linia de tren. Mai rămâne partea tehnică, dacă noi avem locul și spațiu în care să venim cu o pistă, nu doar că venim acolo cu ea, ci și unde o legăm de altă pistă și până unde merge și cum mergem. Ne-a mai fost semnalat acest lucru, e în analiză, să vedem cum se facem, când se facem și mai ales dacă prindem o finanțare europeană pentru așa ceva, pentru că cele pe care le avem, mă refer la pistele de biciclete din oraș, unele funcționale foarte ok, altele nefuncționale, asta e situația, pardon, le-am avut și pe finanțare europeană și îmi doresc să le facem tot pe o finanțare europeană. Ok, bun, mergem mai departe. Vă salut! Blocul 8 de pe strada Tarafului, o adevărată minune cu locatari minunați, numai bine educați, Gazdoc Francis. Ne scrie, probabil că există și ghilimele aici pe care eu nu acum le sesizez. Da, sunt anumite aspecte legate de ordinea publică pe care poate înainte de sezonul pe rece care ar fi că avem bine telefon să le discutăm. Da. Dar dacă tot avem telefon, de ce nu? Să le de discutăm. Ce să nu vorbim la telefon? Vă spunem bună seara, vă salutăm și vă ascultăm. Alo, bună seara. Bună seara, cu stimă. Bună seara, cu stimă și la fel. Vă rog. Vă sunt din Germania. Sunt medic stomatolog aici. Am făcut facultatea la Vasile Goldiș, în Arad. Am avut ocazia să mă nasc și să trăiesc în Arad, desigur. În Vlaicu, pe Alea Saturn, bloca 19. Chiar apreciez faptul cum s-a modernizat acolo în zona Aradul, dar totuși mai există o problemă în zona. Chiar mai multe avem, dar le luăm pe rând. Vă rog. Da. Chiar acolo lângă bloc, să zic, în spatele blocului, este o zonă care putea deveni o parcare frumoasă, dar din păcate încă sunt garaje, încă arată a sat zona aceea, să zic, a deala, nu știu, foarte urât. Împreună cu vecinii, câțiva vecini, am sesizat treaba asta la primărie, dar din păcate nu s-a rezolvat nimic. Nu, dar nu știu dacă ați auzit emisiunea de la început, ca să nu mă repet. Îmi cer scuze. Nu, din păcate nu okay. Am fost la început. Am spus că noi am avut primăria Arad a avut un proiect mare de așa numită regenerare urbană în oraș, ocazie cu care s-au rezolvat în bună parte multe quartale dintre blocuri, dar a avut și câteva scăpări. Punctual sunt quartale în care au rămas garajele și nu s-a făcut. Acolo am început din această vară să facem noi și o să facem etapizat după cum avem bani în fiecare an. Sper ca în ceea ce mi-ați semnalat dumneavoastră și o să verific să nu fie altfel de probleme, că am mai avut în alte situații că ne-am trezit că nu mai e terenul primăriei sau ceva de genul ăsta. Acolo unde este al nostru, am intrat noi, am demolat garajele,
Și am făcut, dar, repet încă o dată, s-ar putea să ne trezim că acolo, între timp, terenul nu mai este a primăriei, l-a revendicat cine știe care vechi proprietar sau a avut sentință și sunt pe un teren privat și atunci au o relație contractuală cu posesorii garajelor și noi nu mai putem interveni. Am înțeles. Și cum putem afla lucrul acesta? Nu știu, cum s-ar putea rezolva? Păi, nu... Rezolvare nu va exista dacă terenul nu este, dacă este al primăriei, veți vedea că se face. Într-un an, maxim doi, rezolvăm problema. Dacă nu este și nu avem toate cărțile în mâna noastră, nu vă pot promite. Dacă doriți în mod special dumneavoastră, îmi lăsați un număr în regie și mai spuneți odată Alea Saturn, bloca 9, să nu greșesc. Alea Saturn, bloca 19, scara A. A, 19. Nu, scara nu a mai 19, contează. Da, exact unde stă doamna Luci. Stăm acolo în zonă, cu dânsa. Ok. O să o întreb și pe doamna, de la direcția tehnică, spuneți, nu? Da, doamna Luci, da, exact. Ca să v-am spus, mâine, ca să știți mai exact, poate... Poate știți exact unde mă refer. Știu, ca fi zona. Eu o să mai verific, o să vă rog să-mi lăsați numărul, dar eu să știți că pe telefon, că de-aia butonez aici, sunt în contact cu consilier de-a mei care îmi scrie că a și fost prinsă în proiectul de regenerare urbană și nu s-a putut face deoarece erau terenuri private. Dar o să mai verific încă o dată. Dacă îmi lăsați numărul, vă sună cineva sigur. Și vă spune exact. Numai să-mi lăsați numărul, da? Sigur, pot să vreau. Sigur, vă rog frumos. Sigur, vreau. Bine, mulțumesc mult și eu. Pentru răspuns. Seară frumoasă. Bună. Mulțumim, gute nacht, dacă e tot până acolo și e Germania, mergem mai departe. Mă bucur că duce mesaje. Numele Aradului și pe alte meleaguri. Corect, și se și interesează de ce se întâmplă acasă. Corect. Până la urmă e bine, la pensie cu toții venim spre acasă. Home, da? Sweet home. Ok, Doamne ajută, sper să rezolvăm cumva, vă urmăresc și respect, felicitări pentru tot ce faceți, asta înseamnă în primar adevărat, rezolvă problemele cetățenilor, numai bine, Vlai cu Constantin Dorel. Mulțumim. Florian Gianu este folkist, domnul, și ne scrie, de data aceasta nu ne cântă, pe strada Renașterii din Arad. La circa 20 de metri de intersecție cu strada Voinicilor se află o stație de autobuz. Frumos, dar peronul stației este construit prea aproape de intersecție, iar indicatorul stației este montat la 10 metri distanță față de peron. Ce părere aveți? O iau ca informație, o verific, după care îmi permit să dau un răspuns, n-aș vrea să-l dau acum. Posibil să aibă dreptate 100%, posibil parțial, posibil situația din teren să nu ne permită exact cum am dorit. Deci notează și consilierii mei care sunt direct și ei cu mine acum și vor verifica. Există oricum... Există un telefon în așteptare. Și telefonul, dar legat de stațiile de autobuz, trebuiau făcute pe spații verzi și a trebuit folosite cărămizi din acelea da, cu iarbă. Da, acolo, într-adevăr, să nu ne înjure doamnele cu tocuri, dar nu aveam altă variantă legală. Știm și noi că nu... Tocurile nu fac bine la șele. Și mai avem acolo de lucrat la ele, la acoperiș, suntem într-o discuție cum au crescut prețurile cu firma, acum ce să facem? Bun, telefon în cazul acesta în direct. Vă spunem bună seara și vă ascultăm. Alo, bună seara. Bună seara. Bună seara, domnul primar. Stima. Vă ascultăm. Doamne ajută. La toată lumea. Am auzit de garaje. Este și aici la noi pe Ursului, garajele astea din spatele poetului. De la cimitir. Ce se întâmplă cu ele? Nu se poate desfința. V-am explicat dacă spuneți că ați auzit și m-a obligat să repet ce am spus. Dacă terenurile sunt ale primăriei, vom veni în următorul an, doi, punctual, demolăm, facem locuri de parcare, spații verzi, luminat, loc de joacă. Domnul primar, parcă-i țigănime. Știm, dacă cumva nu sunt pe teren al primăriei, ci pe teren privat, nu vom putea interveni acum. Și iară mai este garaje nedemolate în spate din, nu știu cum îi spune strada aia, în spate la treceți linie de care a ferat aici pe Vlaicu, lângă garsonierile alea, lângă unde se face aredurile, locurile alea ared. Sigur, același principiu se aplică peste tot. Nu are rost acum să blocăm emisiunea, să semnalați punctual unde sunt, că le știm și noi. Unele sunt în verificări, unele sunt în plan deja, deci
mizați pe noi că în perioada următoare, când permite vremea, rezolvăm. Și mai am o întrebare, să zic, o rugăminte. Nu se poate face pistele de biciclete mai înguste? Păi nu, ele sunt pe un proiect. Nu, Vlaicu îți dă groază, deci e mai scurtă e trecerea pe unde trece pietonii, pe unde trece pistele de biciclete, pe acolo trebuie să trecem și noi, că nu ne putem feri de ei, că o ei să... nu se feresc de... No, o să verificăm și unde putem... Cu trotinetele... Unde putem îndreptăm. Deci, bine? Deci e ok, vă mulțumesc frumos! Mulțumim! Cu stimă, ne vedem cu bine! Avem numărul de telefon care rămâne activ încă jumătate de oră, 0357431431, număr cu tarif normal. Doamna Mirela Aga ne scrie: bună seara, doresc să întreb pe domnul primar dacă ne poate spune când se va demara programul pentru mașinile mai vechi de 15 ani, prin care primăria plătește jumătate din sumă și jumătate programul RABLA, ne spune doamna Mirela Aga. Auzi de Radio Erevan? Nu e asta. Ba nu, Ministerul Mediului, noi am avut o discuție acum câteva săptămâni, suntem conducerea Asociației Municipiilor, Comitetul Director, suntem o mână de oameni acolo, președinte este domnul, nu, e meritoară denilor, nu al meu, Aradul e recunoscut astfel. Președinte e domnul Emil Boc și am avut o întâlnire cu Ministrul Mediului, în care chiar eu i-am spus ce spun acum, că suntem în Radio Erevan. Odată, ca data celor din prin care se dau 3.000 de lei, corect? Pe programul RABLA, din care fondul de mediu să dea 1.500 și primăria să pună 1.500. Dar să dea primăria toți banii și o primi pe aia 1.500 când o să ni dea mediu, când s-o putea, ba culmea, fondul de mediu, an de an, este finanțat de către primării, e un mecanism pentru că nu atingem fracțiile stabilite de, nu mai intru în detalii, de sortarea gunoiului, cum ar vrea să fie ca la ce capitală, să zic, în Elveția, că tot folosi termenul ăsta, și atunci noi plătim niște bani acolo care se adună și acum, deci practic toată suma ar trebui să o plătească primăria. Ministerul ne-a spus că dumneavoastră și-ar dori primăria partener ca să fie, se dea programul rezultate. Domnul Boc le-a spus pe bună dreptate că corect ar fi să plătească acești bani cei care au lăsat ca în România să nu mai existe nicio restricție de niciun fel de taxe și să intre toate rablele din Europa asta în România și acum nu știm cum să scăpăm de ele, adică guvernul, și până la urmă am agreat să retrag acest ordin, să dea altul tot cu 3.000 de lei, să pună primăria doar vreo 600 de lei și 2.400 fondul de mediu pe care să și ne dea de la bun început și atunci îl vom aplica. Altfel, n-au realizat, n-au făcut decât să ne urce oamenii în cap, oamenii de bună credință, cum e. Am și mesajul dumneavoastră vine și spune, uite, au dat, eu vrin să dau, să-mi dați banii, tichetul, voucherul, primarul nu vrea sau primăria. Nu-i chiar așa. Adică nu-și poate bate joc cineva de bugetul nostru, pentru că banii ăștia care îi dăm tot din buzunarul tuturor arădenilor. Și mâine ne plângem că e orașul plin de gropi și chiar este în multe situații și nu reușim să le reparăm că nu avem suficienți bani. Mâine ne plângem că nu ne putem plăti gazul, poimâine că la prețul de la curent care e acum, să, ce facem, stângem din becuri pe stradă? Cam stingem și din aia dacă e cazul. Păi și acasă, vedeți, nu le mai lăsăm pe coridor să ardă tot timpul. Numai chiar când din mult. Păi nu știu, eu așa fac. Logic. Da, până acum nu am avut gânduri de genul acesta, dar acum înțelegem. Mai strângem cureaua. Asta e viața. Nu că până acum erai conștient că e un consum, că e o plată, dar ți-o permitea, era suportabilă și spuneam, da, domnule, pentru confortul nostru, că doar o viață avem, de aia trăim, avem, ne dorim un oraș frumos, ne dorim siguranță pentru oameni, lumină cât mai multă. E, la momentul la care prețurile au luat o razna, începem să ne gândim cum putem să nu exagerăm într-o parte, să le stingi pe toate sau ăsta și să fii un pic echilibrat, un pic prudent. Eu cred că e o dovadă de oameni gospodari și nu de, cum să zic, inconștienți veseli. Așa putem să fim toți, numai o fericire, o zâmbet, ai ce o problemă. Peace, love, happiness. Și când se termină banii, știi să faci așa, na, și acum ce facem? Păi nu se poate, de-aia suntem aici să gândim câțiva pași înainte. Doamne, dă să nu se mai întâmple nimic, să scadă prețurile, noi să fi făcut o economie și asta este și de la anul să avem
Hai că avem telefon și revenim. Să avem un telefon acum și la anul mai vedem noi. Bună seara, vă salutăm și vă ascultăm. Bună seara. Să rămână, bună seara. Îmi cer scuze că vă deranjez. Nu mă deranjați, vă rog. Mă numesc Adriana. Am și eu o întrebare la dumneavoastră. Vă rog. Dacă se poate. Cum să nu? Eu stau în chirie și eu pensie de gradul 2, handicap. Și aș vrea să știu dacă am dreptul la încălzire sau nu. Cum se fac actele astea pentru încălzire. Da. Doamnă scumpă, sper că vă dați seama că nu vă pot da eu răspuns atât de tehnic acum. Dar pentru că aveți și problema de dizabilități și poate vă deplasați da, mai greu. V-aș ruga să-mi lăsați numărul de telefon în regie. Vă sună mâine cineva puțin mai aplecat, mai specialist pe domeniul acesta, îi dați mai multe relații, verifică, revine cu telefon la dumneavoastră, dacă vă încadrați, ce trebuie depus, cum trebuie să fie dosarul și încercăm să vă ajutăm. Da, și unde se află? Să-mi spună și unde. Vă sună mâine pentru așa ceva. Rugămintea este doar să-mi lăsați un număr de telefon. Numărul ăsta de telefon care nu v-am dat. Nu se vede la noi, nu închideți și doamna din regie vă va auzi, vă vorbește cu dumneavoastră și îi dictați numărul doamnei, bine? Bine, vă mulțumesc foarte mult. Să rămână, seară bună, nu închideți. Nu închideți, rămâneți în legătură directă și vă răspunde colega noastră Stanciu Georgiana, blocul 8, 461, dezastru și da, dumneavoastră gata, spuneți că start. E ok, aș avea mai multe de zis, dar mai bine tac, ne spune Stanciu Georgiana. Să spună, oameni buni, să spună, orice problemă trebuie spusă, dar nu sub forma praf și pulbere, dezastru, oameni buni, nu este orașul nostru, dacă vrem să fim oameni serioși, dacă vrem așa să ne... Atunci... Putem să continuăm un dialog de genul ăsta. Poate vii punctual o situație chiar nasoală, dar nu putem spune că tot orașul e vai și amar. Pai de... Nu. Eu sunt mândru când vin oameni din alte părți și aud ce spun. Și nu vin întâmplător. Nu sunt, că n-au, n-au niciun interes. Adică nu vin cineva pe aici să ne laude. Mă înțelegeți? Da. Asta e un barometru. Că altfel, da, noi trebuie să fim tot timpul conștienți că se poate mai bine, să ne dorim să fie mai bine la noi, să fim critici cu noi, nu autosuficienți, total de acord, dar nu spunând la noi totu-i gri și praf, totu-i pulbere, vai șamar. Bun. Nu păi, suntem noi ăștia. Nu e chiar așa, da? Bun, mergem mai departe cu mesaje. Daniel Popa. Groapa de la Lupus Singuratic încă persistă. Și da, mai există mai, și mai altele. Să mai avem și altele. Acesta. Intrăm și în iarnă și știți că din iarnă de obicei se iese mai... Se iese spre vară. Nu, se iese spre primăvară la noi la Arad, în general, dar cu infrastructura mai rea. Noi încercăm, am avut o problemă cu licitația și firmele s-au judecat între ele și nu s-au apucat de lucru decât în vară. Mai folosim cât putem de mult perioada aceasta acum să... Care nu mai e lungă. De unde știți? Eu sper să fie totuși. Din ploi, după aia nu se mai poate, să nu, după să, aia nu mai nu să fim optimiști. Ba, mai este și o să mai rezolvăm din ele. Ce nu, ne apucă iarna așa și în primăvară ne apucăm... Și le facem. Dar încă o dată am mai spus acest lucru, nu vreau să fiu înțeles greșit, nici nu mă justific, nici nu mă scuz. La domeniul infrastructură și drumuri, pe înțelesul tuturor, ăsta e un, nu se termină niciodată. Repare aici, ai ajuns în partea aia de oraș, deja se deteriorează dincolo ăla. Numărul mare de străzi pe care le avem, la traficul pe care îl avem, e o realitate. Idealul spre care tindem e să avem cât mai puține, să putem interveni cât mai repede când apare o groapă. Ei, uite, nu suntem la acest moment și e justificată nemulțumirea oamenilor. Bun, mai departe cu mesajele. Și nu vreau să dau vina pe moștenirea grea și nu știu ce, să fim serioși. Peste tot sunt problemele acestea. Acum problema este mai acută. Gândiți-vă că prețurile au crescut cam de 3 ori la materiale și la manoperă și în domeniul construcțiilor. Și noi avem... Și ați auzit, se discută acum, tot aud și eu pe la guvern, de măriri taxe și impozite cu cât? 50%. Deci nu dublu. Prețurile au crescut de 3-4 ori. Pe care noi trebuie să le plătim. Le plătim din buzunarul nostru, al tuturor, al arădenilor. Nu avem xerox de făcut bani la primărie. Nu se dau bani europeni pe reparat străzi. Da, sunt cheltuieli curente, mentenanță, nici pe rezolvate. Făcut de drumuri noi. Nu chiar. Și atunci
mecanismul, că nu-i greu de înțeles, încercăm, chiar dacă uneori întârziem unele, chiar dacă suntem conștienți că ăsta, să prindem pe anumite domenii unde sunt bani europeni și să nu cheltuim din bruma noastră de bani și ăștia să-i folosim atunci la așa ceva. Sau să încercăm să săltăm cumva cu ei, să cofinanțăm. Uite, se finanțează un parc din bani europeni, durează foarte mult. Ok, era mult mai simplu să-l facem din banii noștri. Nu-l facem până nu prindem finanțare de acolo. Eu, că suntem în cartierul Vlaicu, am vorbit acum 2 ani de parc aici, aștept finanțarea europeană. Asta aici, de lângă. Lângă. Lucrez la documentații, acum să le am pregătite, licitez pus cu SF-ul împreună, pregătesc hârtiile. Chiar dacă poate unii oameni mă vor lua de neserios, să zică, domnule, ai promis de atâta timp și n-ai făcut. Cel mai ușor era să-l bugetez din bugetul local, acolo e la pixul nostru, comandăm, facem licitații, executăm și să mă laud, să mă duc să mă pozez acolo. Dar dacă sunt om responsabil, știu că după aceea, poate după un an sau doi, e finanțare europeană pe așa ceva, eu am făcut deja parcul, nu mai îmi dă banii, nu-i mai primesc. Altfel primeam banii europeni și cu banii din bugetul nostru, nu știu, reparam gropile. Plăteam gaz la școli sau făceam alte și chestii. Și asta de trebuie genul să facem. Vă salutăm din Chișinău, mult succes, Valeriu Mocanu ne scrie. Vă Ilie... salut și eu și vă urez la mulți ani tuturor celor din Chișinău, pentru că săptămâna asta, vineri în 14, e ziua orașului. Opa, sunteți informat. Da, pentru că suntem înfrățiți cu ei. Okay. Și mă bucur de acest lucru. Vivat, crescat, floreat. Ilie Preda, pe la făt frumos, când treceți, unde este stația de tramvai aici, când dărâmați garajele? Același lucru pe care l-am spus. Dacă sunt pe terenul primăriei, în următorii ani, punctual, facem. Nu le dărâmăm decât când facem ceva în loc, altfel arată ca după bombardament. Bun, dacă mai există doritori pentru a intra în legătură telefonică directă cu noi, 0357431433 este numărul. Deocamdată nu, dar așteptăm. Stanciu Georgiana, între timp, a început să spună câte ceva despre apartamente. S-au dat apartamente bune la oameni care nu știu să le prețuiască și copiii noștri educație, care noi am dat-o, au devenit monștri. Vlaicu Constantin Dorel, numai bine, Doamne ajută! Tot Stanciu Georgiana ne scrie, apropo de gunoaiele după tarafului, nu e domnul primar de vină, e lumea după tarafului, că nu sunt civilizați. Domnul primar nu vă poate da minte de la el și nici educație. S-a intrat în dialog, autodialog sau cum vrem să-i mai spunem. Ok, dacă aveți de spus, mai spuneți, se sfătuiesc între ei cetățenii. Și felicitări vin și așa și așa mai departe. Ce spuneți vis-a-vis de Oradea? Aveți dreptate, ne spune Elena Tudosie. Am fost în Oradea și lateralele orașului arată mult mai rău decât la noi, așa că nu știu ce vorbesc cei ce ridică acel oraș în sus. Atenție, cum la fel sunt, e zona centrală refăcută, care arată mai bine decât la noi. Cu o precizare că nu s-a făcut într-un an jumate, doi, din primul mandat a primarului de atunci, ci după câțiva ani buni. Doi la mână, care are o altă configurație și este mult mai mic decât centrul nostru și concentrat într-o zonă acolo, deci fiecare cu specificitatea lui. Așa este. Uite, eu tot dau exemplu acesta. Ei n-au stadion nou făcut și nici echipă în primă divizie. Aradu are, cu bune, cu rele, cu ce mai reparăm acolo și îndreptăm la proiectul respectiv de la stadion. Dar este recunoscut de Federația Română de Fotbal. Au dus Supercupa României aici, 2 meciuri de naționale U21. E o realizare a rădenilor. Până la urmă, da. Timișoara încă discută, acum au ajuns la concluzia că fac 1-8.000 de locuri. Dacă avem telefon. Ok, dacă avem telefon și îl vedeți mai bine decât îl auzim noi deocamdată, atunci să spunem alo, bună seara, vă ascultăm. Bună seara. Bună seara. Vă rog. Bună seara, vă ascultăm. Așa, din Micalaca vă sun. Da. Îmi place ce ați făcut cu fast parkurile, îmi place cu străzile care dau în fast parkuri și s-au pus semnele de oprire interzisă și văd că mai nou se și respectă. Încercăm să maximizăm zonele pentru parcare, ca să înțeleagă lumea că așa e civilizat. Cu strada care este paralelă cu bulevardul Titulescu, în spate la, cum îi zice, la Supeco, așa. Da. S-au tot făcut lucrări în zonă și au rămas neasfaltată strada, sau nu știu dacă e în proiect să fie și asfaltată. N-aș ști să vă spun acum, cu siguranță nu în acest an. Iar tot acolo, în zona aceea, s-au făcut anumite blocuri care au și anumite parcări, dar se parchează foarte mult pe
spațiu verde, dar nici verde nu e, mai mult noroi. Da, așa se întâmplă. Cine poate fi tras, răspunde pentru asta, pentru că atunci când plouă, e clar că noroiul vine pe asfalt, pe stradă, se usucă, praf. Evident, o să încercăm să încercăm. Să vedem cu poliția locală, cu ce variante sunt. N-aș vrea să spun acum, acolo trebuie să dăm o soluție și unde să parcheze ca să nu se pună aiurea și după aceea, ca și dincoace, dacă nu rezolvă în parametrii pe care i-am impus, să dăm amenda sau să vină Rodica să ridice. Așa, că ați pomenit de Rodica. Avem doar două în tot orașul, asta vreau să întreb dacă s-ar mai putea achiziționa altele. Cred că s-ar face mult. Încercăm să vedem, ordine. Da, corect. Uneori sunt insuficiente, dar nici să luăm și să șomeze, pentru că nu e o valoare chiar mică o astfel de mașină. Oh, har Domnului, nu cred că ar șoma. Păi nu, că nu e numai ea. Trebuie să vină echipajul care constată, să sune, să vină, să ia. Înțelegeți? Deci e un întreg proces, hai să spunem în ghilimele, juridico-tehnologic, pentru că după aia te dă în judecată, trebuie să-i dai bani înapoi, rămâi și cu cheltuiala făcută. Nu e chiar atât de simplu. Cum pare la prima vedere. Ce parcarea nu a fost regulamentară. N-are pentru ce să te dea în judecată, că ce? Cu parcat el regulamentar? Veți fi surprins. Da. Aole. Nu vreau să comentez. Am înțeles că o ridicare totuși costă anumiți bani. Adică da. Ar aduce. Sigur. Ar aduce niște sigur. Bani. Bun, la dar e și cheltuiala, să nu privim. Da, dar să nu privim banii în valoare netă, pentru că acolo e salariul 30 de zile din 30 de zile, e mașina, e combustibilul, e manipularea, transportul ei la depozit, încărcarea, descărcarea, deci din suma pe care o încasează, e o cheltuială destul de mare. Mai rămâne amenda pe care o plătește, nu o plătește. Da, la câte mașini, dacă mergeți prin oraș, vedeți care sunt parcate într-un anumit fel, să zic așa, cred că s-ar putea ridica mai multe decât poate să facă față două mașini. Dacă ar fi 10, poate... Da. Poate... Ne străduim. Bine. Vă mulțumesc. Bine. Felicitări încă o dată. Mulțumesc frumos. Seară bună. Seară frumoasă. Seară bună, sănătate, toate cele bune. Mai avem timp de telefoane, așadar, dacă hotărât să ne sunați, faceți-o la 0357431431, număr cu tarif normal, iar până atunci mesaje. Remus Rigo, bună seara, trecerile de pietoni din Vlaicu, de pe calea Aurel Vlaicu, Uta, Lebăda, Fortuna, când se vor aduce la starea lor inițială, la nivelul liniilor de tramvai, pentru că toate acele pavaje sunt denivelate, iar în unele locuri da, au luat aveți. Formă de mici cratere. Vom avea și în această toamnă o campanie de plantare a copacilor în cartierele orașului, în întreabă dânsul. Deci două probleme. În această toamnă vom căuta să completăm împreună cu gospodăria comunală în special, mai ales cei care s-au uscat. Am avut o vară foarte secetoasă, noi am mai udat, n-am reușit să facem față suficient, unii s-au uscat, deci în primul rând să completăm pierderile, unde putem să mai punem, astfel încât nici într-un caz să nu fim pe minus, adică acolo unde au mai fost intervenții și s-au tăiat, noi am completat și Aradul stă bine la acest capitol. Bun, referitor la pavaje și treceri de pietoni. Da, acolo am spus, avem o problemă, nu doar acolo, chiar și în Podgoria, e catedrala nouă și trecerea de acolo. Reparăm, din păcate, traficul cu tramvaiul și vibrațiile care sunt, plus mașinile în unele zone, fac ca el să miște din nou. Cer scuze și sperăm să remediem. Ok, avem telefon în direct, spunem bună seara, vă ascultăm! Alo, bună seara! Mai un pic, 3, 2, 1 și vă ascultăm, bună seara! Alo, bună seara, aș dori să-l întreb pe domnul primar.
Da. Eu am problema asta cu sala polivalentă. Să-mi explice și mie. Cum la Turda, un oraș cât Micălaca, s-a putut face sală de 3320 de locuri. Așa. Da, nu e așa. Și la noi. Cu siguranță le-a făcut-o guvernul prin CNI. La Arad, prin CNI, s-a făcut bazin de not. Na. Da. Păi, și, nu, păi credeți și că... nu se mai poate accesa pentru o sală. Sau atenție, măcar aici nu sunt bani europeni să-i câștigi, să-i accesezi. Aici guvernul, prin compania sa de investiții, încearcă să fie egal pentru toată România. La unii le face sală de sport, la alții bazin de polo, în altă parte, Dumnezeu mai știe ce, blocuri ANL, adică nu se fac toți numai la unii. La unii stadion de fotbal le-a făcut. E, am înțeles, de nu se mai poate acum. Nu că nu se poate imediat. O să spună ceea și ce cât știu. Timp trebuie să treacă de la un proiect la altul? Nu e stabilit, nu e o regulă. Eu v-am spus un mecanism ca să-l înțelegeți. Sperăm să, dar noi v-am spus, am mai avut discuții, este o sală bună, măricica noastră, dacă nu sunt stare să o întreține și să o repare Ministerul Sportului, să ne-o dea nouă înapoi. Păi, asta mă doare și pe mine și o să fac și eu tot ce se poate, că mi se pare jenant ca un oraș ca Radu să aibă o sală, mă scuzați-mi de expresie, ca și cum ar fi un WC-ul din la care e public și nu are ce îl întreține și tot e, deci acolo e dezastru ce e în sala aia. Vă cred. Știu. De asta vă spun, că e dureros pentru un oraș mare ca Radu. Nu, încă o dată, nu mai spuneți dureros, pentru că nu e a noastră sala. Nici da, m-am înțeles. Eu m-aș fi bucurat să funcționeze bazinul de not și cel de lângă de acolo, să mai degrevăm. Știți ce cheltuieli avem cu bazinul de cel nou, acum la prețul de gaz și de energie electrică? Acum de nu mai știm pe unde scoate cămașa. Da, vă înțeleg, perfect. E mai o durere mea cu basketul, știi? Pentru că noi am fost la... Mergem la Timișoara, mergem la știu unde, în pribegie. Vreți pentru toate astea, dar haideți să încercăm ca pasiunea să nu învingă rațiunea. Eu încerc să fiu rațional dincolo de patima pe anumit sport. Și eu, deci să nu mă înțelegeți greșit, că nu o zonă la... Acum eu vă înțeleg și pe dumneavoastră și vă apreciez că am stat lângă dumneavoastră. Sigur, la finale, și o să mai stăm, să ne ajute Dumnezeu. Păi să ajungeți Dumnezeu. Cu rezultat numai mai bun. Numai asta mi se pare ciudat, dar ăștia parlamentari, ăștia noștri de la Arad, nu pot să depună să-l strângă pe Novac ăsta. Omule, au fost în sală, au văzut. Deci, vestiarele sinistre. Deci acolo e ceva la, mai scăsfete. Deci acolo contează. Eu am fost în vestiare și știu ce e acolo. Ce să vă spun? Că suntem ca la psiholog. Ne dăm dreptate unul celuilalt. Da. Dar nu-i pixul la noi. O să vedem. E o promisiune acum că le dau ori spre municipiu, ori spre consiliile județene. Nu contează. Până acum s-au dovedit proști administratori, cei de la București. Deci clar. Atunci să ni le dea să încercăm altă variantă. Deși nu-i foarte comod, să știți acum, din banii noștri, să le refacem, să le întreținem. V-am înțeles. Da. Deci asta ar fi iarăși o povară pentru bugetul local. Evident. Vă înțeleg. Deci aici vă înțeleg perfect, dar nu înțeleg de ce s-a întâmplat, că el venind și văzând, a făcut zero, sub zero, nimic. Așa cum ați spus, pasez și eu problema spre parlamentarii noștri, pentru că am văzut că și domnii parlamentari pe multe probleme care sunt în municipiu ni le pasează spre primărie, așa că sunt fiecare pe domeniul lui să rezolvăm cele ce nu sunt rezolvate. Da, da, da. Bine, mă bine, domn primar. Mă bucur că v-am auzit. Bine, și eu mă bucur. O seară bună, vă doresc să ne vedem cu multă bine. Sănătate. Stimă. Vă salut. Sănătate, toate cele bune. Doamna Lucia Covaci ne scrie despre o situație în care se află un mesaj foarte lung. Este vorba că își dorește o locuință pentru că nu mai poate locui acolo unde este, dar nu e atât de simplu lucrul. Repet acesta. Încă o dată, valabil pentru toată lumea. Locuințele nu le dă primarul. Doamne mulțamuț, ar fi groaznic să se întâmple așa ceva și atunci fiecare, așa cum spuneți, încearcă să-l convingă și care a reușit să-l convingă mai bine să semneze. Nu, ele sunt clar pe o lege, se aduc anumite documente, se face un punctaj, se afișează, se pune în ordinea punctajului și așa se atribuie din câte avem și cum avem. Nu e nimic de negociat aici, nu e de făcut niciun lobby, e strict matematic, dacă e să-i spunem așa. Ce piese trebuie în dosar, ce condiții sunt de îndeplinit și dovedite cu documente, câte puncte se dă pentru aia.
fac apel încă o dată să vină la alt fondul locativ acum, pentru că suntem pe ultima sută de metri, să tragem linie și ce locuințe avem să le atribuim. Să verifice, să întrebe, să sune, dacă nu pot altfel. Și da, au toată deschiderea. Horia Andrei ne scrie: în Gaia, pe strada Grădinarilor, sunt gropi. Dan Mincu Gavra: azi nu am ce să bag de vină, felicitări domnului primar. Vlaicu Constantin Dorel: Aradul este frumos, a evoluat mult, tramvaie moderne, autobuze electrice, iluminat, orașul de Crăciun, super, din ce în ce mai bine, felicitări, chiar vă implicăți. Mulțumesc, respect, Doamne ajută! Mulțumesc frumos! Haideți să, îmi place să spun lucrurilor pe nume. Avem acum aproape primele 10 autobuze vor să fie în trafic. Deja să știți că la prețul energiei electrice sunt foarte costisitoare. Să spunem, cei care au mașină electrică știu deja acest lucru. Deci sunt consumul în valoare, în bani, pentru combustibil, e mai mare decât la cele pe motorină. Dar, într-adevăr, aspectul ecologic, nu poluează. E o altă discuție ce se va întâmpla peste un număr de ani, cu baterii, 7, 8, 10 ani cu bateriile, cu ele și asta. Adică lucrurile nu sunt chiar atât cum ne place nouă să arătăm câteodată. Și asta o spun pentru că dinspre Bruxelles, spre noi, tot condiționalități de acest fel am avut. Se dau bani europeni, dar să fie musai electric, musai ceva verde, musai nu știu cum. Ok, dar uite, sperăm că asta să fie doar o perioadă, o etapă în dezvoltarea omenirii, peste care să trecem cu bine și să intrăm într-o normalitate. Na. Am înțeles. Bun, telefon nu mai avem. Ne dorim cu toți. Și nici nu mai luăm, pentru că în seara aceasta ne-au mai rămas 3 minute de emisiune, în care aș dori să facem o invitație la două puncte: Festivalul Vinului, două locații în Arad, Piața Damiancu și Parcul Mihai Eminescu. Da, și explic și de ce. Deci, fără deci. Vineri, sâmbătă și duminică au loc evenimentele acolo. Am încercat să-l facem în două locații, cu fiecare cu specificul său, respectiv Parcul Eminescu, am spus eu, vin la sticlă și muzică jazz, în Parcul Avram Iancu, must și vin la pe casă, sau da? că nu, nu vreau să promovez produsele arădene, nu Zaibărul. Zaibărul, cine vrea la Craiova sau la Târgu Jiu. Și muzică populară aferentă vinului de acolo. Deci e pe două categorii. Da, fiecare după gusturi. Eu încerc să fiu, am mai spus, nu sunt doar primarul dumneavoastră sau altuia. Chiar și nu doar acelui care m-a votat, ci și acelui care nu m-a votat. Prin urmare, încercăm să, ca și în sport, nu doar pentru fotbal sau nu doar pentru basket, și pentru șah, și pentru haltere, și pentru înot, încercăm să fim egali, echidistanți cu toată lumea, cu dorințele fiecăruia, cu pasiunile fiecăruia, cu năzuințele fiecăruia. Cred că așa e corect. Bun, atunci și așa amintim, trebuie să facem. Locațiile: Piața Avramiancu, vineri 14 octombrie, Carmen Rădulescu, Mădălina Boroneanț, Adrian Petcu; sâmbătă 15 octombrie, Cristian Fodor, Ștefan Muntenaș, Zorica Savu, Lucian Drăgan Junior, Orchestra Zerandu, condusă de Ienășesc Blagu; duminică la vineri, Răducanu și Gabriel Muzica și Mario Band, Ale Fly și Rocky. Asta se întâmplă în Avramiancu. Facem puțină reclamă să vină lumea, nu-i așa? Sigur. Parcul Mihai Eminescu, cu începere de la ora 19, vineri 14 octombrie, Vera Ciocan, The Moody Staff, Joe Jazz Junction, Jazzy Beat; sâmbătă, Melting Dice, The Case, Ioan Popovici; duminică, DJ Sebu ne va pune muzică de dans. Așadar, asta se întâmplă. Până la urmă, un vinuț nu strică. Trebuia să marcăm și acest moment estival, pentru că acum e momentul Festivalului Vinului, și așa cum am încercat din primăvară până, uitați, în iarnă, în fiecare lună să avem un eveniment sau două, să nu le suprapunem, să avem de toate, așa ne-am gândit și cu festivalul, cu bănuți puțin, cum sunt vremurile acum, cum putem. Și urmează după aceea, că ne-au tot mai scris, da, dorim să facem și târgul de sărbători, ne dorim să facem bradul în fața primăriei, ne dorim să facem un iluminat frumos, cu decență și bun simț, probabil că nu ne ducem peste tot, pe toate străzile, încă nu ne-am dorit, probabil că ne focalizăm în zona în care vom avea spectacole și aia și vine lume mai multă și sensurile giratorii care sunt vizibile. Așadar, cam asta e. Ne povestea. Dorim și revelion frumos. Încercăm să avem din fiecare câte puțin, fiecare la momentul lui. Așa să fie. Emisiunea noastră se încheie aici. Mulțumesc pentru intervenție. Și eu mulțumesc. Toate cele bune, ne revedem marțea viitoare aici pe Joy FM și la Strada TV. Seară frumoasă tuturor. Mulțumim.
nu te lăsa descurajat de greutățile acestei perioade. Intrăm din nou în normalitate, cea în care tu îți creezi viitorul. Iar noi te așteptăm în Universitatea de Vest Vasile Goldiș din Arad, pentru a-ți transmite cunoștințele de care ai nevoie în medicină, farmacie, stomatologie, drept, științe economice, informatică și inginerie, științe socio-umane, educație fizică și sport. Intră pe platforma admitere.uvvg.ro și alegeți viitorul. Universitatea de Vest Vasile Goldiș din Arad. Studiază, excelează, inovează. Fiecare dintre noi e o planetă construită din 37 de triliarde de celule. Că ești planeta Paul, băiatul de zahăr, sau planeta Ligia, fata cu sânge rece în orice situație, corpul tău conține tot 65% oxigen și 18,5% carbon. Ai tot miliarde de celule albe care luptă împotriva infecțiilor. Iar atunci când corpul tău pierde fosfor, ai aceleași reacții de anxietate și lipsă de poftă de mâncare. Fiecare dintre noi e o planetă necunoscută pentru noi înșine, care are nevoie să fie descoperită și înțeleasă. Vino în laboratoarele și clinicile MedLife. Când știi ce ai, știi ce ai de făcut. Salon Ambasador, sală de evenimente pentru 180 de persoane, grădină cu foișor pentru cununii civile, cameră pentru miri, bucătărie proprie și bar. Un nume, un brand de răsunet, Salon Ambasador. Ne găsiți în Arad, pe strada Constituției fără număr, colț cu strada Constantin Ticu Dumitrescu. Ne găsiți pe Facebook și Instagram sau la telefonul 0773 349 912. Salon Ambasador.